mama. Hai, bebe. Hai, bebe frumos. Da, mama. Și-a scumpit lui mama. Hai, cântă, mami. Hai. Da, mama. Da, bucuria lui mama mică. Da, mama. Spune tu acolo. Spune tu acolo, mama, da. Ha. Vorbim? Ha. Da, mama. Da, vorbăreață. Vorbăreață lui mama. Da, mama, dar scoate mânuța din gură și vorbești, mama. Da, tu, cu tine vorbesc. Cu tine vorbesc. Eu zic să te scoți și tu le bagi mai tare? Eu am zis să le scoți și tu le bagi mai tare? Da? Hai, mai cântăm un pic, mai cântăm? Trebuie să facă fetița Nani, mama? Trebuie să facă fetița Năniță? Da? Păi? Da, baba. Da, baba lui mama, baba. Baba. Ce la gurița ta, mami? Ce la gurița ta, mami, a? Ia spune tu ce la gurița ta acolo. Bebe! Da, mama, tu ești bebelușul lui mama.